O passa perto do Herrera, no este, offside, Herrera faz a face com o ataque, Herrera! Gol! Rapid! Gol! Emoționat pe toți oamenii implicați în fotbal. Herrera pleacă de lângă Dănuț Munteanu și îl execută elegant ca un jucător de rasă pe Florin Matache. Herrera ajunge la 11 reușite în acest sezon în Liga 1 Bergambi. Ultima s-a reușit, ultimul său gol fusese la ultima înfrângere în deplasare. Florin Frunză încheie un contraatac letal al giuleștenilor cu gol după ce Ovidiu Herrera a scos din joc doi fundașii Șepcilor Roșii. E drept că și Cluj a avut câteva șanse bune de a înscrie. Liga 1 Bergambir și Alex Păcurar are șansa de a relansa această partidă în minutul 67. Contactul este evident între Dani Coman și Cojocnean, se și resimte fotbalistul lui Ucluj. Să vedem cum poate să înscrie un gol important pentru echipa unde și-a început cariera în Liga 1 Bergambir, în fața Rapidului, față în față Alex Păcurar și Dani Coman. Păcurar și gol! Ucluj, gol! Alex Păcurar! Ucluj Rapid 1. Și acum Dani Coman, care a fost impecabil în intervenții până acum, îl faultează pe Cojocnean. Era un duel 1-1.